Este foarte clar, este consonant cu punctul de vedere al membrilor comisiei și anume aceea că practic avem de-a face în cazul acesta cu un plagiat. Sunt unele paragrafe care sunt preluate 100% integral. E vorba de multe pagini. Bună seara, doamnelor și domnilor, bine ați revenit la Vorbe Grele. România parcă e corabia nebunilor. În loc să încerce să o ducă la mal, echipajul se măcelărește. Cu pasiuni. Hotărârile Parlamentului au devenit facultative, la fel și ale Curții Constituționale. Toată lumea ar suspenda pe toată lumea, iar unde nu merge cu suspendare, se dă cu executare. Bună seara, domnule ministru Ioan Rus, ministrul Administrației și Internelor, pentru prima dată la mine în emisiune și mulțumiri pentru că ați acceptat dialogul. Bună seara și bine v-am găsit. Domnul ministru, cum se termină nebunia asta cu reprezentarea României la Bruxelles? Asta a fost până la urmă pretextul declanșării unui jihad politic. S-a lăsat cu acuzații de împiedicarea exercitării mandatului constituțional din partea domnului președinte, dar fără o plângere penală aferentă acestei împiedicări, dar cu plângeri penale venite pe mail de la Hiroshima, de la bloggerul Mistrețu din Japonia și alți colegi de suferință de ai domniei sale. S-a lăsat cu desăvârșirea acuzațiilor de plagiat la adresa domnului Ponta de către o comisie care nu mai era în mandat în momentul respectiv. Unde se va opri chestia asta și dacă se va opri? Bună întrebare. Mulțumesc. Bună întrebare. Avem și un răspuns la ea? Nu avem. Nu avem. Unde se va opri? Deci nu înțeleg cum am ajuns noi să lucrăm la acordul fin atât de dur, în condițiile în care avem atâtea alte lucruri de făcut. În ceea ce privește plagiatul, eu vă spun direct așa că de vreo 2000 și ceva de ani, de la Aristotel și Platon, toți cei care au scris teze de doctorat pe filosofie, pe politică, pe științe sociale, toți au plagiat, da? Toți cei care, și odată la 102 de ani, s-a trezit câte unul care a reușit, de fapt, teză de doctorat se numește așa pentru că în interiorul său, autorul emite niște teze. De-aia îi spune teză de doctorat. Poate să fie o teză sau 1000 de teze. Dar, repet, de la Aristotel încoace și Platon. Pe tehnic, de la Newton și Einstein, iar toată lumea a plagiat. Ăștia, colegii noștri care se ocupă de drept, de la codul napoleonian încoace, iar au contextualizat codul, dar toți au plagiat. Iar la 100 de ani odată, sau la mai puțin sau la mai mult, s-a trezit încă unul care din munca asta a plagiatorilor, a micilor plagiatori, a reușit să ia tezele alea mici ale fiecăruia, să le însumeze, cu inteligență deosebită, să reușească să aibă o viziune sistemică, sistematică asupra tuturor tezelor și iar să modifice sistemul, să ducă cu un pas înainte. Nu fiecare teză de doctorat este o cercetare exhaustivă asupra ceva. Aveți un doctorat? Eu am un doctorat, sigur, de mult. Și n-aveți vreo emoție din punctul ăsta de vedere? Că văd că vă decimează la bucată pe motive de plagiat. N-am emoție. N-am nicio emoție. Eu m-am scris la doctorat înainte de 89 și l-am susținut acum vreo 18, 19, 20 de ani. În ce domeniu aveți doctorat? Tehnic. Tehnologia construcțiilor de mașini, da. Bine, îmi place să cred, și eu am făcut utilaj tehnologic la mecanică. Da. Îmi place să cred că nu s-au inventat lucruri noi față de vremurile când am studiat eu. La fel și ca și în tehnică și aici. Deci dacă într-o lucrare desenezi piulița sau șurubul, vă anunț cu deplin respect că în toate lucrările piulița și șurubul se desenează la fel. Cu siguranță. Sau dacă faci în orice teză înainte vreme, standardul privind tehnoredactarea și conținutul, structura unei teze de doctorat aparținea fiecărei universități. Noi am avut o lege care să reglementeze inclusiv aceste lucruri. Și atunci, Universitatea Tehnică, să spunem, îți accepta 30% din lucrare să fie stadiul actual al cercetării în plan național și plan mondial. În care, dacă desenai ambreiajul mecanic cu fricțiune, vă anunț că în toate tezele ambreiajul mecanic cu fricțiune e la fel desenat, aceleași părți componente, același rol funcțional îl are, același moment transmisibil la fel.